Secția de pediatrie a Spitalului Județean Constanța ar putea fi renovată în 8 luni din momentul în care banii vor ajunge la unitatea spitalicească. La București au fost demarate deja procedurile pentru ca suma necesară lucrărilor să fie inclusă în buget. Vreau să-i mulțumesc domnului ministru pentru că a fost extrem de prompt și ne-a promis și lucrurile sunt pe cursul normal al ceea ce înseamnă aprobările birocratice, deci se află memoriul pe care dânsul l-a aprobat la buget, la biroul de buget finanțe al Ministerului. Am stat de vorbă și cu constructorii și încă un avantaj pe care îl avem și pe care l-am mai evidențiat este faptul că avem acest contract cu un constructor pe tot spitalul și atunci va fi foarte simplu că în momentul în care primim banii nu mai stăm să facem licitații cu contestații. Medicii știu că de-a lungul timpului au existat numeroase nemulțumiri legate de condiții, însă din punct de vedere profesional, aceștia fac tot ce le stă în putință. Din cele mai grele cazuri și cele mai grave cazuri. Și atunci sigur că pot să apară și nemulțumiri. Este un lucru care se întâmplă și nu se întâmplă numai la noi, se întâmplă în toată lumea asta. Ca oamenii să aibă diverse nemulțumiri. Important este ca noi să identificăm ceea ce ține de noi și ceea ce putem să schimbăm noi în bine ca oamenii să fie cât mai mulțumiți de noi. Odată cu demararea lucrărilor, secția va trebui mutată. Tot spațiul care va fi renovat trebuie eliberat. Va veni o perioadă destul de dificilă pentru că și așa, nefiind paturi, va trebui să înghesuim și să găsim și alte spații unde să putem să punem copiii. Pentru că a face reparație capitală înseamnă să dăm totul afară, înseamnă practic a închide o secție pe o perioadă. Sper ca până la sfârșitul anului, până în sărbătorile de iarnă, să fim gata cu renovarea. Mai mult decât atât, conducerea spitalului nu renunță la ideea construirii unui spital nou de copii. O astfel de unitate ar fi mai mult decât necesară în situația în care la Megidia și la Tulcea nu sunt rezolvate problemele legate de lipsa medicilor pediatri, astfel că un număr extrem de mare de cazuri ajunge la Constanța.